Iacomănici am văzut în ăsta când am fost copil. Ia. Erau de 40 de ani pe pod. Nu mai am vrut să țin. Am citit în ziar, m-am bucurat în final că nu am vrut să arunc acolo în oraș. Mi-a fost pentru oraș așa pe braț și tot am ținut, dar am vrut odată să scap de el. Și m-am bucurat că se ia. Foarte mult m-am bucurat. Deja este o vechitură și locul lui este între deșeuri refolosibile, poate. Și este o idee bună campania voastră. Trebuie să le arăți pentru reciclare și pentru alte, deci și materialele sunt foarte importante. Deci gunoi se pot face foarte multe lucruri. Încercăm să protejăm mediul și să facem să fie mediul mai curat. De ce să aruncăm la gunoi sau în natură, mai bine la sediul de colectare sau puncte de colectare care există din fericire. Ar trebui să existe în fiecare lună măcar. Și sunt voluntar la ROREC. Bună, sunt Andreea și acțiunea de astăzi pentru mine a contat foarte mult și am avut parte de o experiență care, din punctul meu de vedere, va fi ceva foarte important pentru mine în viață. Am adus o mașină de spălat și am primit un DVD player. Mi-a plăcut compania și mi-ar plăcea și anul viitor să mai fie făcut. Mă numesc Papuș Maria, am participat la campanie și am câștigat. Am predat mașină de spălat, fier de cărcat, aspirator.